Cine e pregătit aici? Avem un vin din 2000. 1990. Chiar am. Sânge de... Dibala. Mai bătrân ca tine. Aoleu, dă-mi Mă v-ați distrat la bar, la mine. Hai să mergem, gata. Veniți la bar Florinski Restaurant. Uite să pun. Unde am mers și să pun. Văruțu, dau și țigări la bucată. Dai la bucată? Uite, mă iau la bucată. Hai, mamă. Mai, ma. Vine anaful peste tine. Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou vlog de Revelion. Astăzi, adică în seara asta, o să vă prezentăm cum petrec românii în străinătate. O să vedeți cum facem noi, ce o să facem noi în seara asta, o facem noi o masă frumos și după o să mergem să mai colindăm pe la cunoștințe, prieteni, o să mergem și pe la Iulian, cu Blondu, acolo să-i vizităm, vedem ce fac. Așa că stați aproape, în seara asta dăm și artificii, că mi-am cumpărat câteva bombe. Până una alta dați like, abonați-vă. Și hai să vedem cum petrec românii în străinătate. Stați aproape. Și haideți să ne așezăm la masă frumos. Doamna Ștefania, ce ne-ați pregătit aici? Ce delicie! Gianfranco și cu Gabriel. Așa, un aperitiv. Prima dată, știi? Da. Al doilea fel, ce avem? Ceva la cuptor. Vedem. Nu. Vedem, nu? Sarmale, avem fripturică. Să cinstim un pahar acum, avem, nu? cum se zic castanele, mama, aici? Castane. Să ciocnim un pahar și la 12 noapte, așa cum, stai că să nu ia al meu ăsta. Avem de toate. Hai, aveți, v-ați spus ceva să ciocnim și noi un pahar aici pe vlog? Hai. Haideți. La mulți ani, fraților. Haide. Dov'è quella cosa? Îmi beau vin. Metti pure tu un po' di... che vuoi? Si mette la cola? Vai, Gianfranco, un po' di vino, Qual è? Il vino? Vreau vin? Ah, stai așa. Se uite aici ce am făcut aici. Ia. Ce ați pregătit aici? Ce avem aici? Mortadela. Mortadela. Qual è mortadela? Prosciutto crudo cu... și pepene. Pepene. Frumos. Foarte. O să-i dă să mai? Mai e ăsta și mai e ăsta după aia. Nu, Păi lăsa pe ăsta. Așa. Că ăla e început. Avem aici și nepoțica care o așteptăm. Da. Anul care vine o să fim în 6 aici. Da. Noi în 3, da. Care să mai vină. Cine să mai vină? Cine știe, poate vine și Răzvan, familia. Vrea să vină, da, Răzvan vrea să vină. Hai, noroc. Mei ceilalți. Cum zice în italiană? Hai, la mulți ani. Salute, la mulți ani, fraților. Mai bine în sănătate. Să trecem la masă. Allora. Poftă bună. Mulțumim. Și să ne găsim în fiecare an la fel. Am c'è la forchetta. Bravo, prosciutto. Era vorba aia. Mâncare e fudulie, băutura e temelie. Așa, fraților. Mamă, la bune. Buonissimo. Mangiare, Gabriel. Bună. Bună. Sopra. Mamă, Metti-lo sopra, delicatese. Gabriel. Paste. Cu ce sunt astea? Spaghetti. Ce spaghete sunt astea? Spaghetti, Pasta con le bracciole. Pennette con le bracciole. Nu mai zic și eu după. Le bracciole înseamnă carne. Carne de vito. De vita rotolată cu... Traduibe. Cu palme, cu usturoi. Ce mi-ai pus? Pătrunjel? Pătrunjel și puțin formaj. Parmezan, ceva. Arată bine. Arată-i. Hai de la carne. Că el nu mănâncă sarmale. Nu mănâncă sarmale. Nu, băiatul nu mănâncă sarmale, că e de Italia. Felul 2, gata, băgăm sarmale. Da, în Italia nu se mănâncă sarmale. Văd că mă prinde numai cu paharul când se vede. Hai, noroc. Deci da, hai bă, dai o sacră, numai cu paharul în mână. Și acum, fraților, desfacem un vin aici foarte bun, Primitivo. Primitivo? Primitivo. E italian? Da. Da. Și e din anul... Ia să vedem la cameră. Arată-te la cameră. 1907. Ceva bun, ceva ca lumea. Așa că... Robă trebuie să nu mă modernă. fac de râs, că nu prea desfac eu de zi
Ia să vedem. Lasă, Vrei să mă lași pe mine? Facea tortă, dar am văzut. Nu, tortă. Da, uitați-l aici, Gianfranco. Lasă mă, la. Nu, că e bine așa. Dacă nu... Nu pot să în sus. Cristi. Ce, nu pot? Trebuia să vă desfaci aia. Așa, la negru. L-o desfac. Nu, că merge. Mai învârte. Așa. La mulți ani! Bine, că mai spun la 12 noaptea, da? Că să bem noi o gură de vin, că... Nu merge bere. Gata, învârte acum. Gata, merge. Gata. Hai să vedem tot ce vedem pahar. Mamă, dar ce negru e. Pare bun. Ajunge ca să punem bine. Tu mai pun pocnitori. Pocnitori. Ha? Acolo, de aia, frumos. Să vadă bine pe camera aici. Așa. Și acum vă prezentăm meniul 2, sarmale. Tradițional românesc, sarmale. Gianfranco. Cu mămăliguță. Cu mămăliguță. Așa se mănâncă și în străinătate. Nu mai contează că suntem în Germania. Așa că vă invităm la masă. Da. Și felul 3. Friptură, nu? La cuptor. Friptură la cuptor. Gata, să avem poftă. Vă salut, fraților. Poftă bună, să vă zice. Bun apetit. Bun apetit. Acum, fraților, mâncăm castane. Dar nu știu cum trebuie să procedez. Cum? Să iei castana și o mănânci. E castane și o mănânci cum? Așa, direct? Păi nu, Să o decojești? O decojești, nu? Da, nu am mâncat niciodată, fraților. Uite cum o ține mâna. Sunt curios ce gustare. Cine l-a pregătit? Soacra. Mare. Mama soacră. Soacra mare. Trăiască soacra mare. Hai să vedem ce gustare, fraților. Sunt curios. Auziți aici cât a dat pe aceste castane? Cât? Din greșeală. 7 euro? 700 de grame, 7,30 euro. Mamă, și românele le găsesc aruncate pe jos. Ia să vedem. Prima oară în viață când mănânc castană. Cu sare. Cum e? Cum e, iubi? Nu știu ce gustare. Cum? Zici că e cartof. Ceva de genul. Ha detto, non so che gusto sembra la patata. Un gust care nu știu, dar n-aș mânca, nu știu. Am gustat Foarte acum. bune. Foarte bun. Numai tu. Am gustat de curiozitate, dar nu. Nu că aș mânca Întreabă mai Gianfranco. N-aș mânca mai multe. Întreabă Gianfranco. Să întreb pe el? Come sono, Fran? Una bună. Sunt bune, dar eu n-aș mânca. Am mâncat una, nu. Nu merge. Uite. Nu prea merge. Face. Super. E buonissimo. Bună. E bună, Premium, și mie plac. Cu vinișor, cu bere rece. Stil cartof, așa are gust. Cartof la cuptor. E adevărat. Gata. 12 fără 10, ieșim afară să dăm artificii. Stați aproape. Gabriel, ia artificiile. Prendere. Hai să luăm cheile, că ăștia au închis jos. Și am ieșit și afară, nu știu dacă se vede ceva. Nu prea avem lumină, deja încep artificiile. Salut, fraților! Ia să vedem. Prindem ceva pe camera, artificii. Am și vreo 3 bombe de alea. Una mare și 2 mici. Vedem ce se vede. Așteptăm, mai sunt 5 minute. Hai acolo în față, că văd că dau și ei acolo. Hai acolo. Hai. Păi nu le dăm aici, că nu le dăm aici, că se supără și de însă. Nu prea se vede nimic. Ne-am pregătit aici, poate un pic. Ne-am pregătit una, 2 și a treia ceva mai mică. Mare, puțin mai mare, sau nu, asta e mai mare și mai mică. Și hai să vedem. Ar trebui să le dai pe rând. Că dacă le pui La 12 să desfacem sau cum? Nu desfacem. Nu, să spectre. Asta e tot 12. La 12. Nu vedem nimic și noi pe cer. Nimic. Întuneric. Sau că face 2 secunde.
ani! La mulți ani! Băi, dar ce mișto faci asta! Gata, mă terminat! La mulți ani, fraților, un an nou fericit tuturor! Și cu multe împliniri! Hai noroc! La mulți ani! La mulți ani, Gabriele! La mulți ani, mamă soacră! Augurii! Hai să mai dăm drumul la unul! Gabriel! Ia! Haide! S-a răsturnat asta! Wow, mașina! S-a răsturnat! Dar ce s-a răsturnat? Bă, asta s-a... Mamă, ce fel am făcut asta? Asta o să facă... Asta o să facă... Urât de tot, ia! Haide! La mulți ani! Ia uitați-o, ia uitați-o cum se duce ea! Supere! S-a dus! S-a dus! Bam! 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 Ia uitați-o cum se duce! Frumos, frumos! Gata? Gata! 3 bombe m-am avut și eu! Cam asta a fost, fraților! Focul de artificii din 2022 pe 2023. Noul an! Doamne, la un an mai bun! Frumos! Și acolo e așa. Vă place? Vă place? Să facem o fotografie toți. Frumos în Germania, a? Gianfranco! Gabriel! Poliția! Poliția! Cu plugul. Primiște cu plugul? Da pa înainte, da pa înainte! Aho, aho, copii și frați, stați puțin și lumânați! Că vă alăturați și cuvântul meu ascultați! Ce fac în panoramă? Hai noroc! Am venit să ciocnim un pahar. Da? Am venit să ciocnim un pahar. La mulți ani, Laura! Ia uzi! Ăștia doar, mă, lasă-i! Gata, hai! Cu fratele meu Florin. Cu fratele Cristi aici pe spate! Pe spate, noroc la mulți Noroc ani, la un mulți an ani. fericit, Te mai pupă, bine. frățiorul. Cu Dănuțul. Dar nu ți-i puțin că am obosit. Dănuțule, un an fericit și mai bine, sănătate. Doamne ajută, Doamne ajută. Asta a venit pe vlog? Asta e pe vlog. Pe vlog. Vă pupăm. Vă pupăm, mă? Domnul Dănuțule. Eu eram bun acolo, da. Tu s-a băgat în râse cu mine. Bă, tu erai barba, mă. Ce cauți aici, mă? Ce cauți aici, mă? Păi, domnule, tu nici să fii acolo. Păi tocmai eu. Când a angajat-o stă la masă? Lasă-ne să ne servească. Domnul Dănuțu, cine e pregătit aici? Avem un vin din 2000. 1990. Chiar am un vin. Vă dau un vin. Sânge de... Vă dau un vin. Bala. Mai bătrân ca tine. Aoleu, dă-mi Te dragul de aici. Mamă! Băi, mori dacă bei. Gata, bea mai ieși în burimaca. Bă, Florin, mori dacă bei. Dă să mori. Mori, mă! Vrei să gusti? Bă, mori! Uite din ce an e vinul ăla. Ce ai? Citesc. Urmez eu nu. Eu văd 11 grade. E 7818. E 7000. 7800. Hai, nu, stai, greșit. Subscribe. Din 1991. Născută... Născută pe data de... Băi, e veche! Oricum, vorba nu se ca Dacă bei de asta, bei și mori acasă. mori acasă. Devii balaur, mă. Devi bala.
Haideți, domnul, pe înainte să O desfacem? Băi, Florin. O desfacem. Bun de bun. Ne spuneți când ne start vlogul? Stai. Wow! Cătălin Moroșanu. Iar! Cătălin Moroșanu, bă. Cu Cătălin Moroșanu! Bevi. Cum era? Bevi! Bevi un po' de vino. Cum era? Costinele! Aia. Cătălin Moroșanu! Fraților, vă prezentăm aici un cotnat de... 1 litru jumate! 1 litru jumate de Cătălin Moroșanu. Costinele! Avem aici pe domnul Dănuțu, care... Hai dă drumul la vlog! Trească Dănuțu, care ne-a dat acest tip cotnare de România. De la Cătălin Moroșanu! Cotnare în Germania, de România? Da? De la Brășești nu avem nimic, nu? La Brășești? Nu? Uite ce asta! Da, dacă Brășești nu ne-a trimis și nouă o țiglă de vin să bești de Revelion acum în 2023. Băi! Nu-mi place! Nu-mi place! Uite ce avem aici! Băi! Furtună Știi ce fumăm azi? Da! Hai din capul tău! Chiștoat! Chiștoc de la... Auzi, ia! Ia! Unde-i furtunul, mă, Dani? Băi, dai pe furtunul! Dă furtunul lui cu aceea! Ia, stai să-ți mai arăt ceva. Hai că dai, băi, dar nu că dreagă! Bă, Da, ia asta, prezint-o pe asta. Vai, mamă, ia uite! Vai, mama, asta e de la măscată! Reni? Băi, Reni! Asta e de la De la măscată! Retu, bă, de la Retu! Dar din butoi, asta, bă, să mor la când de la Retu! Uite, mai am ceva aici. Hai, le... Asta e de la Puțan! Fai, mamă, asta e de la... Dar cine e asta? Asta e de la Jerry! De la cine e asta? Asta e de la Leica! Bă, la De la Leica! Asta e de la Leica! Asta e licoare, iubi, Asta e licoare. licoare, să... Asta bea și mori acasă! Dacă vezi din asta, vorbiți 3 zile, ori nu mai vorbiți. Vai! Așa că, fraților, vă invităm... Băi, mă înțap aici într-o parte, nu mai pot, vă jur! Așa că, fraților, vă invităm la Revelion, în Aici. Germania, aici, la Dănuțu, Hai cu revelionul meu. cu Tuto. Cu tutul! Bea și mori acasă! Mori mâine... Cu siguranță! Sigur. Pune furtunile, dracu, și fumăm! Doamne, să nu mai bine, sănătate, Eu nu mai am paharat, tai un bidon să bem. ne auzim la anul viitor. Da? Sănătate. Vezi voi, acum eu beau la anul viitor. Asta e de la Leica, de la Jerky. Scoate-mă, dracu, ce ai la bar Am aici. închis filmul azi. Am Gata. închis filmul. Gata, Hai mă, v-ați distrat la bar la mine. Hai, Hai, aici, la hai Leica. să mergem. Băi, mișto bară, serios. Nu? Mișto, ce ai, măi. Băi, nu mai pot, mă jur, mă înțap aici la topa. E mișto, e mișto. Iubi, nu mai știu să mai vorbesc acum, gata. Vorbim limbi străini. Gata, închide. Mă balufica, dracu, eu știu și aici la bar aici. Mă dă, uitați-vă aici, le dau și condiții, uite aici apare. Ăsta dormi sus, băi, băi. Uite că ești o baie, Păi ce intrare? Uite cu aia, bai, uite. Uai, din viața. Uite ce tuș. Nici la Bohor n-aveam baie cu ce ai. Prendi becul să vedem, ca să vadă lumea. Uite aici. Uite ce avem aici, fraților. Uitați aici. Frate. Uitați aici. Uite, Baie săpunul. în Uite săpunul. Unde avem și săpun. Ia. Veniți la bar Florin Serestan. Concubin cu panaiti. Concubinaș. Uite văruțul. Ce asta? Cuier? Cuierul, Ai văruțul. cuier la bar? Cuierul, Hai, văruțul. Mamă. Văruțul. Băi, ce mai vreți? Condiții? Condiții, nu Vă rupem. primește în barul lui. Vă dă Văruțul. să vă puneți jetile. Vă dă și baie. Văruțul, dau și țigări la bucată. Dai la bucată? Uite, 1 euro bucată. Hai, mamă. Vai, mamă. Vine anaful peste tine. Vine anaful peste tine. Vai, mamă. Hai că e frig, hai că e frig.